Pentru toți prietenii mei care mă cred braconier, că prind pește, adică dacă sunt bun și prind pește, sunt braconier. Deci avem un motor electric, da? Care ne deplasăm pe apă. Avem undiță de plută. Avem porumb cu scoică. Avem mămăligă. Undițe la plută. Avem greutăți ca să ne ancorăm. Da? Frumos. Avem greutăți ca să ne ancorăm. Da? Avem baterie și sonar. Uite, sonarul un pic așa să nu se vadă latitudinea și longitudinea pentru prietenii mei, între ghilimele. Știm noi cine. Și motorul electric, să nu deranjăm crapii. Mă înțelegi? Ăștia care dați foc la scule, care sunteți frustrați că nu prindeți pește. Știți voi, frustrați de ăștia. Uite, 3 săptămâni să prindeți un caras și când vă pune unul că prinde 90 crapi, turbați. O luați razna. Sunt braconieri. Ce, braconierii dau cu la plută, uite, 8 grame. La ce vrei tu? Plută. Pe starlete, dacă trage noaptea. Orice variantă acceptăm. Dar nu poți să faci omul braconier că prinde pește. Incredibil așa ceva. De bă, oameni și oameni, frate.